Înainte de a transmite mesajul primului ministru al României, doresc și eu să salut respectuos auditoriu, preacucernici părinți, domnule primar, domnule vicepreședinte, distinse oficialități, dragi jiboani, dragi sălăjeni. Ziua Națională a României, sărbătoarea tuturor românilor, o zi în care m-aș bucura să retrăim spiritul unității care i-a înflăcărat pe înaintașii noștri de acum 105 ani, înfăptuitorii Marii Uniri. Prezentul ne provoacă să facem față unor situații pe care cu greu le-am fi anticipat cu doar câțiva ani înainte și care pun o lume întreagă la încercare. Iar România nu este nici ea ocolită. Istoria și Marea Unire din 1918 au confirmat puterea unității noastre și, iată, avem prilejul, cu fiecare nouă provocare a prezentului, să demonstrăm că împreună, noi românii, avem puterea de a atinge marile obiective. Acest lucru implică eforturi din partea tuturor și mai ales o înțelegere a preocupărilor fiecărui român. Consider că mesajul de unitate al acestei zile ar trebui să fie prezent în orice acțiune a noastră, indiferent dacă ne referim la cetățeni, societate civilă, mediu de afaceri, reprezentanța ai statului sau la clasa politică. Când ceva tinde să ne dezbine, să ne amintim că suntem toți români și că avem un drum comun de parcurs ca națiune. De care depind prezentul și viitorul întregii societăți și al fiecărui cetățean. O Românie puternică, orientată spre dezvoltare, care să reflecte în plan economic, dar mai ales în viața de zi cu zi a românilor, este un obiectiv firesc, capabil să ne unească. La mulți ani tuturor românilor, la mulți ani România! Profit și eu de această ocazie și pentru că astăzi este o zi importantă și în viața noastră a credincioșilor, doresc cu ocazia sărbătorilor Sfântului Apostol Andrei să aduc și eu salutări și să felicit toți sărbătoriții de astăzi. Dacă antevorbitorii mei vorbeau și spuneau astăzi în fața dumneavoastră, acel context politic îl spune o benefic pentru noi de acum 105 ani, în care această țară, așa cum o vedem astăzi și care zi de zi noi o apărăm, s-a putut înfăptui la 1918. Pentru toți cei care au pus umărul la acel moment, antevorbitorii mei au vorbit foarte frumos. Iar noi avem această datorie să le purtăm respectul de care se cuvine. Dar totuși, provocările trebuie să le înțelegem și noi astăzi. Unirea, de fapt, trebuie să înțelegem că se înfăptuiește în fiecare zi. Dacă trecutul este cu urmașii noștri și ei trebuie să avem în sufletul noi, astăzi, datoria noastră este ca această unitate a poporului român, pentru că vedem ce se întâmplă. La granițele României freamătă o grămadă de probleme, de războaie. Și astea deja le simțim de câțiva ani. Și cred că avem această datorie și un moment important, chiar și de reflexie pentru noi, să dăm un pic, să facem o reflexie a noastră a tuturor și eventual să ne aplicăm la ce înseamnă cu adevărat pacea, la ce înseamnă cu adevărat unitatea, la buna credință și la buna conviețuire, până la urmă la umanitate. Cred că ne dorim până la urmă ca toții pacea să fie cea care să domine. Eu îmi doresc să avem și pace în sufletul nostru. La mulți ani, România!